iau nunceagul ăla și te încing. Du-te dracu cu nunceagul tău, că m-a săturat cu nunceagul tău. Vrei să pun mâna pe nunceagul ăla să vă încing pe amândoi acum? Eu nu vezi, bă, că nu mă lasă în pace, mă? Bă, da, dracu-i pila pe tine, tot tu te super, bă! Bă, tu vrei să te bat, mă? Ia, cine, mă? Bă, crezi că mi-e frică de tine, mă? Crezi că mie mi-e frică de tine, bă? Mamă, ia uite cât e ceasul. Ia că s-a făcut ceasul, mă, că e de cap, nu. Trebuie să... S-a cam spart. E și subțiriele, că nu mai se face cum să făcea. E fragilă și s-a... S-a cam spartă. Da. Ia. Ce, mă? Uite, mă sună ăsta cu navetele. Da. Nu mai veni astăzi, că s-a cam spart, că e fragile. Da, e face subțire. Se face subțiri? Nu, te sun eu, da. Când îi scot ăsta gipsul, te sun eu. Ce gips, mă?